Vreau să vă întreb dacă dumneavoastră știți pe ce planetă suntem noi. Nu se poate. Nu sunt daci. Covid, sunt prost să moară Veta. Am sunat la ambulanță, vreau cu izoleta. Alții sunt de vină, de ulei, mălai, făină, am cămara plină. Mamaie, Ei, mam, mă duc la pușcărie. să fii cu minte, mama, e să nu te dea afară de acolo. De capul tău să fie, mamaie. Tati, un copil de la școală tot spune că sunt gay. Aoleu, ce copil ăia e la școală și ceva, nu-l băga în seamă și gata, că nu merită. Da, tati, să știi că e destul de drăguț. Să mă bată Sfântul Adrian. Viorele, gata, s-o încheiet între noi. Asta?